Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. După evenimentele de ieri, de la Vatican, sincer nu știu ce să mai cred. Am văzut întâlnirea tet-a-tet a lui Zelensky cu Trump, o întâlnire cât de cât mai normală, mai civilizată decât întâlnirea care a avut loc la Casa Albă atunci când, efectiv, Donald Trump și-a dat măsura valorii lui. Nu știu ce să cred. Sincer, nu am încredere în Donald Krasnov Trump, nici după întâlnirea de ieri, pentru că omul ăsta în ultimele 3 luni s-a comportat mizerabil, nu doar cu Zelensky, s-a comportat mizerabil cu partenerii europeni, s-a comportat mizerabil cu Canada. Și atunci stau să mă întreb dacă gestul de ieri este unul din suflet sau unul de conjunctură. Să arate că, iată, și eu vreau pacea, dar uite, mă întâlnesc cu Ucraina, nu sunt Krasnov. Nu știu ce să spun. Eu, sincer, nu am încredere în el. Voi ce încredere aveți? Chiar scrieți în comentarii ce încredere aveți în Donald Trump că nu va trăda lumea liberă, că nu va trăda Europa, că nu va trăda Ucraina și va sprijini, cum o făceam Biden, Ucraina. Eu, sincer, nu cred acest lucru, dar rămâne să vedem. Totuși, mi s-a părut un titlu din presa occidentală foarte, foarte interesant, care spune Trump împotriva lui Putin. Președintele Trump se răstește la Rusia, condamnând atacurile Rusiei după întâlnirea istorică dintre Zelensky și Trump la înmormântarea Papei Francisc. Și într-un chenar, dați să vă arăt și vouă, pentru că mi se pare interesant. În acest scenar, doar cu Dumnezeu care îi asculta, Trump și Zelensky conversează precum adulții. Nu știu, eu sincer mă îndoiesc. Vreau să vă arăt un lucru foarte, foarte simpatic. Mi-a plăcut. Mi-a plăcut că Macron, președintele francez, a refuzat intenționat să dea mâna cu Trump. Iată, niciun dubiu. Dă noroc cu Zelensky, Trump întinde mâna și el... Interesant, nu? Foarte interesant. După care a avut loc întâlnirea. Da? Hai să vă mai arăt o dată. Să vă mai arătăm. Pentru că mi se pare foarte, foarte interesantă. Iată. L-a ținut cu mâna întinsă. Frumos, nu? Bun. Să nu mai lungim, pentru că avem foarte multe subiecte. Subiectele analizei noastre de astăzi sunt Deep State a raportat de unde luptă forțele de apărare ucrainene în Kursk. Aici vedem această zonă pe care v-am tot prezentat-o în ultimele zile, o zonă de aproximativ 20 de kilometri pătrați. Asta ca un răspuns la faptul că rușii s-au grăbit să anunțe eliberarea Kurskului. Gerasimov s-a grăbit să elibereze, să raporteze lui Putin eliberarea integrală a Kurskului. Lucru care nu este adevărat. Să vedem ce zice informația. Analiștii de proiect Deep State au raportat despre bătăliile forțelor de apărare ucrainene din regiunea rusă Kursk.
Raportul spune că sâmbătă rușii au raportat că ar fi alungat apărătorii ucraineni din regiunea Kursk. Cu toate acestea, Deep State notează că aceste afirmații nu sunt adevărate, deși situația în acest domeniu nu se dezvoltă în cel mai bun mod. Deep State spune că inamicul a făcut progrese în regiunea Kursk, în special a ocupat aproape complet zona populată și a avansat în regiunea Olenișca. Acestea sunt ultimele sate care rămân sub controlul forțelor de apărare, prin urmare operațiunea Kursk este încă în desfășurare, unde trupele ucrainene luptă cu moscoviții și nordcoreenii. În special se efectuează vânarea și distrugerea logisticii inamicului a locurilor sale de contact. Deep State raportează de asemenea că inamicul nu abandonează încercările sale de a avansa și de a obține un punct de sprijin în regiunea Sumă. Potrivit analiștilor, forțe rusești se acumulează în satul Juravka și încearcă să se apropie de satul Belovdi. Zelenski despre întâlnirea cu Trump. Am reușit să discutăm multe. Președintele Zelenski a mulțumit omologului său american Donald Trump pentru întâlnirea simbolică de la Roma, înainte de a-și lua rămas bun de la papă. Și aici vedem din nou scenele care vi le-am arătat mai înainte. Iată, dă noroc cu Zelenski, Macron refuză, îi alunecă mânuța așa puțin și refuză să dea noroc cu Trump. Mi se pare un lucru foarte, foarte interesant. Cam așa ar trebui tratat acest Donald Krasnov. Vom vedea dacă după această întâlnire va exista într-adevăr o schimbare în atitudinea americană față de Europa și față de Ucraina. O întâlnire bună, am reușit să discutăm mult tet-a-tet, unul la unul, sperăm la un rezultat din toate lucrurile care s-au spus. De Zelenski știe. Protejarea vieții oamenilor noștri, încetarea focului complet și necondiționat, o pace de încredere și de durată care va proteja împotriva repetării războiului. Trump admite că Putin se încurcă cu noi după întâlnirea cu Zelenski. Cum așa? Președintele Trump l-a criticat pe Putin pentru că a lovit orașe pașnice ucrainene și a sugerat că nu vrea ca războiul să se încheie, ci pur și simplu se încurcă cu el. Adică se încurcă cu americanii, cu Trump. Trump pe rețeaua de socializare Truth Social în drum spre SUA din Italia, unde a participat la înmormântarea papei și s-a întâlnit cu președintele ucrainean Volodymyr Zelensky. Putin nu a avut niciun motiv să tragă rachete în orașele și zonele civile în ultimele zile. Acest lucru mă face să cred că poate nu vrea să oprească războiul, doar mă trage pe sfoară și trebuie să fie tratat altfel, cu sancțiuni secundare. Prea mulți oameni mor. Președintele SUA i-a criticat încă o dată pe predecesorii săi democrați și a spus că nu are nimic de a face cu acest război stupid. Acesta este războiul lui Sleepy Joe Biden, nu al meu. A fost o bătaie cu pierderi din prima zi. Nu ar fi trebuit să se întâmple și nu s-ar fi întâmplat dacă aș fi fost președinte în acel moment. Încerc doar să curăț mizeria pe care Obama și Biden mi-au lăsat-o și ce mizerie este, a spus Trump. Dar vreau să amintesc că și pe vremea lui Trump, în primul mandat al lui Trump, acest trompetar a fost contemporan cu războiul din Ucraina. Da? Războiul din Ucraina a fost și pe vremea lui Donald Krasnov Trump. Deci, după părerea mea, acestea sunt niște denaturări. Dar să nu o lungim, trecem la ziua 1159 a războiului din Ucraina. În 27 aprilie, 1030 de militari ruși, 8 tancuri, 5 vehicule blindate de luptă, 42 de piese de artilerie și un lansator de rachete
rusești pierdute pe frontul din Ucraina. Aici aveți lista cu toate pierderile rusești din această zi, în paranteză pentru ultimele 24 de ore și în prima coloană de la începutul invaziei rusești. Zelenski s-a întâlnit cu Macron din Franța, cu Starmer din Marea Britanie, Meloni din Italia, în buza înmormântării Papei Francisc. S-a întâlnit, așa cum știm, și cu Donald Trump. Și iată-i aici relaxați pe o terasă. Președintele Zelenski s-a întâlnit cu președintele francez Emmanuel Macron, premierul britanic Keir Starmer și premierul italian Giorgia Meloni în urma discuțiilor sale cu președintele american Donald Trump în marginea înmormântării Papei Francis la Vatican 26 aprilie. Ministrul de externe al Ucrainei a declarat la X că Zelensky și Macron țin un tet-a-tet despre eforturile viitoare de pace, fără a oferi detalii imediate despre discuția lor. Ucraina este pregătită pentru o încetare necondiționată a focului și dorește să lucreze alături de americani și europeni pentru că acest lucru să se întâmple acum. Acum îi revine Rusiei rolul să demonstreze că dorește cu adevărat să pună capăt acestui război, a scris președintele francez într-o declarație după întâlnirea sa cu Zelensky. Macron a adăugat că Franța și partenerii săi vor continua să lucreze prin așa numita coaliție a celor dispuși, lansată la Paris în martie pentru a apăsa atât pentru o încetare a focului, cât și pentru o pace deplină și durabilă în Ucraina. Mai târziu, Zelensky a ajuns la reședința ambasadorului Regatului Unit în Italia și l-a întâlnit pe Starmer, a relatat sus pâlne. Subiectele de pe ordinea de zi au inclus războiul rus în desfășurare împotriva Ucrainei, viitorul sprijin militar și economic pentru Ucraina și rezultatele întâlnirii lui Zelensky cu Trump. Am discutat despre progresele pozitive înregistrate în ultimele zile pentru a asigura o pace justă și durabilă în Ucraina, a spus Starmer într-o postare pe rețelele de socializare după întâlnire. Trebuie să menținem impulsul, a adăugat el. Și s-a întâlnit și cu Meloni, potrivit declarației biroului primului ministru italian, care spune în timpul discuțiilor, liderii și-au reiterat sprijinul pentru eforturile președintelui Trump de a realiza o pace justă și de durată, care poate garanta un viitor de securitate, suveranitate și libertate pentru Ucraina, a spus biroul lui Meloni. Premierul italian a salutat pregătirea Ucrainei pentru o încetare a focului și a condamnat recentele atacuri ale Rusiei asupra Ucrainei, se arată în comunicat. Pe 24 aprilie, un atac rusesc cu rachete și drone în masă asupra Kievului a ucis 12 persoane și a rănit alte 87. Ne aducem foarte bine aminte și de acest lucru care s-a întâmplat săptămâna aceasta. Întâlnirea de la Vatican a marcat prima întâlnire în persoană dintre Trump și Zelensky de la întâlnirea tensionată de la Washington din februarie, în timpul căreia Trump și vicepreședintele J.D. Vance au criticat conducerea Ucrainei pentru o percepută lipsă de apreciere pentru sprijinul SUA. Administrația Trump continuă să facă presiune asupra Kievului pentru a accepta o propunere de pace care ar presupune recunoașterea de drept de către SUA a controlului rus asupra Crimeei, un plan pe care Kievul respinge ferm. Ucraina și aliații săi europeni insistă că orice proces de pace trebuie să garanteze suveranitatea și securitatea Ucrainei, problemele teritoriale fiind abordate doar după o încetare totală a focului. Oficialii europeni au lucrat în culise pentru a aranja întâlnirea de la Vatican dintre Trump și Zelensky în speranța că va ajuta la scăparea din impas în negocierile de pace. Și trecem acum la hărțile Deep State pentru 26 aprilie, să vedem dacă s-au întâmplat lucruri pe frontul din Ucraina. Și, așa cum știm, în partea de sud începem întotdeauna pentru că este o zonă
care este mai liniștită. În direcția Pokrovsk, așa cum se vede, după foarte, foarte mult timp, nu se vede nicio evoluție de nicio parte a frontului, nici de partea ucraineană, nici de partea rusă. Aici avem zona Toretskului, așa cum se vede, și nu există, surprinzător, și aici nici o evoluție însemnată a frontului, de fapt 0, este acalmie, așa cum se vede pe frontul din Ucraina. Asta nu înseamnă că nu sunt și pierderi, pentru că am văzut că rușii au pierdut peste 1000 de militari, dar frontul s-a stabilizat. În sensul ăsta am spus acalmia fronturilor, nu a războiului, pentru că, din păcate, războiul continuă. Nici în partea de nord, așa cum se vede, nu sunt modificări ale fronturilor, lucru care este foarte bine, înseamnă că ucrainenii au reușit să stabilizeze frontul. Și aici avem zona Kurskului, în care rușii susțin că au eliberat întreaga zonă, dar vedem că între 25 și 26, într-adevăr, ucrainenii s-au mai retras din aceste două zone. Eu zic că au pierdut cam jumătate din zonele pe care le aveau, așa după cum arată harta, deci mai dețin cam 10 km pătrați. Rușii s-au grăbit, în schimb, să anunțe că au eliberat întreaga zonă. Nu este eliberată, mai există această bucată de teritoriu, pe care probabil o vor elibera, dar nu așa de repede, pentru că nu tot timpul se potrivesc lucrurile, ceea ce vrei cu ceea ce poți. Ca pe vremea lui Ceaușescu, când anunțau nu știu câte zeci de tone producție la hectar. Așa și rușii acum, că de la ei a fost copiat întreg sistemul de minciună și de teroare din vremea comunismului. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești pentru 26 aprilie. În viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri, șeful Marelui Stat Major rus, generalul Valeri Gerasimov, a susținut pe 26 aprilie că forțele ruse au împins toate forțele ucrainene din regiunea Kursk, lucru care, așa cum am văzut, nu este adevărat. Incursiunea Ucrainei din august 2024 în regiunea Kursk a fixat cu succes o putere de luptă rusă, inclusiv unități de elită aeriană și infanterie navală, dar efectele pe termen lung rămân neclare în acest moment. Gerasimov a făcut prima recunoaștere oficială a Rusiei în participarea trupelor nord-coreene la operațiunile ruse din Kursk, mulțumind militarilor nord-coreeni pentru asistența acordată în eforturile Rusiei de a împinge forțele ucrainene din regiune. Deci rușii, fără ajutorul nord-coreenilor, n-ar fi putut să elibereze Kurskul. O recunosc chiar ei. Președintele american Trump a declarat că Statele Unite nu mai urmăresc un termen limită concret pentru a ajunge la o rezoluție a războiului din Ucraina, o abatere de la obiectivul declarat anterior al administrației de a pune capăt războiului în primele 100 de zile. V-am spus că nu vor reuși să facă nimic. Probabil că Rusia se pregătește să integreze în mod sistematic utilizarea motocicletelor în operațiunile ofensive din Ucraina pentru vara și toamna anului 2025, probabil pentru a compensa capabilitățile de drone ucrainene, care sunt foarte importante în acest moment. Și vedem aici hărțile Novopavlivka. Aici avem harta Belgorodului, aici avem Sumul, harta Luganskului, harta Donetskului, Toretskul, Pokrovskul și Zaporozhye și Herson. Și cu aceste ultime detalii încheiem materialul nostru de astăzi cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați
să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!